viața lor. Indiferent că vorbim de elevi, studenți sau oameni maturi. Cosmin, scena este a ta. Bună ziua, sau salutare tuturor, pentru că sunteți de vârsta mea, marea majoritate. Astăzi vreau să vorbim despre cum ajungi să ai o viață de succes, o viață fericită, pentru că de fapt ăsta e scopul tuturor, indiferent ce înseamnă asta. Poate pentru unii dintre voi înseamnă să aveți foarte mulți bani, pentru alții înseamnă să ajutați alte persoane, dacă vreți să deveniți medici, de exemplu. Sau înseamnă să aveți relații fericite, să aveți o familie în care vă simțiți foarte bine, să aveți copii de care să vă bucurați. Indiferent ce înseamnă viața asta de succes sau viața fericită, știu cu siguranță că pentru niciunul dintre voi nu presupune stres, nu presupune anxietate, nu presupune nemulțumire sau neajunsuri. Și la baza unei vieți de calitate stă un lucru care la prima vedere pare foarte simplu și în realitate e extrem de complex și acest lucru este mindset-ul. Ok? Anumite părți au fost deja discutate, dar vreau să vă spun niște lucruri concrete pe care puteți să le faceți și să vă explic ce e mindset-ul, cum să vi-l dezvoltați și cum ajungeți să-l folosiți la potențialul lui maxim pentru a ajunge la viața asta de succes pe care vă doriți. Așa că hai să vedem ce e mindset-ul. Mindset-ul este pur și simplu un lucru care dictează modul în care acționezi, gândești și reacționezi la ce se întâmplă în jurul tău. Indiferent ce înseamnă treaba asta. Acum, de ce stă mindset-ul la baza unei vieți de calitate? Probabil vă puneți întrebarea asta. Ei bine, mindset-ul o să fie lucru care dictează totul în viața voastră. Hai să luăm un exemplu. Să spunem că o persoană, și o să fiu destul de direct, o persoană care e obeză și care merge la sală, poate să se simtă în două feluri. În primul rând, poate să se simtă foarte prost, pentru că e obeză, nu? Și restul persoanelor, marea majoritate, nu sunt. Și din cauza asta, când se duce la sală, când merge pe stradă și în orice context, să se simtă prost, pentru că nu e ca ceilalți. Să simtă că nu e îndeajuns. Și treaba asta să o descurajeze. A doua variantă în care poate să simtă persoana asta este să simtă mândră de ea pentru că merge la sală, pentru că face pași înspre a avea o viață mai bună. Și partea asta, varianta a doua, modalitatea bună în care poate să gândească, un mindset corect, o va ajuta să continue să meargă la sală și să ajungă să facă progrese, iar asta va alimenta apoi mai departe, din ce în ce mai tare, fiecare lucru pe care îl va face. Și în final, dacă nu se dă bătută, o să ajungă garantat să arate așa cum își dorește și să ducă o viață bună. Mai apoi, ce se întâmplă în general dacă gândești prin prisma unui mindset negativ? Păi ajungi să te dai bătut, ajungi să nu ai încredere în tine. Și odată ce ai un eșec într-un domeniu, o să ajungi să ai eșecuri și în alte domenii. Pentru că nu ai încredere în tine. Odată ce te vezi pierzător, nu ai cum să te vezi câștigător într-o altă area vieții tale. De partea cealaltă a poveștii, când ai un mindset bun și vezi că reușești să atingi scopul, îți propui ceva, te ții de un plan și ajungi să trăiești o viață mai bună, o să reușești să aplici același sistem și în celelalte arii ale vieții tale. Și asta te ajută ca în final să-ți îmbunătățești toate ariile vieții tale și să ajungi să ai viața pe care ți-o dorești. Deci, practic, astea sunt motivele principale pentru care un mindset o să ajungă să dicteze tot ce înseamnă viața ta. Pentru că de aici pleacă totul. Dacă poți să-ți controlezi mintea într-un mod în care să fie benefic pentru tine, o să reușești să ai tot ce ai nevoie și să trăiești așa cum îți dorești. Acum vreau să vă dau 4 lucruri destul de simple, în esență, pe care dacă le faceți de astăzi sau pe viitor, și vă recomand să vi le notați, o să reușiți să faceți progrese. Deci vreau să vă dau niște lucruri concrete pe care să le aplicați și la care să vă gândiți acasă. Vă recomand treaba asta. Primul dintre ele este să vă setați un scop foarte clar. Okay? Viața visurilor voastre e un vis. Și dacă nu aveți ceva concret, o să rămână doar un vis. Deci aveți nevoie de un scop clar. Luați-vă o foaie, vă recomand să folosiți foaia și pixul și notați-vă ce înseamnă viața asta de succes. Viața asta
pe care o doriți? Care e scopul vostru? Foarte, foarte detaliat. Gândiți-vă din toate perspectivele posibile cum vă simțiți în momentul în care cum v-ați simțit în momentul în care ați atins scopul respectiv. Ce ați avea? Cum v-ați simți? Cum ar arăta viața voastră de zi cu zi? Cum ar arăta o zi de dimineața până seara? Și odată ce ați stabilit lucrurile astea, o să vedeți că o să obțineți o motivație enorm de mare. Și o să vină de nicăieri. Practic, fără un scop foarte clar, nu ai cum să ajungi unde îți dorești. Și hai să vă dau un exemplu foarte, foarte simplu, pe care o să-l înțelegeți cu toții. Gândiți-vă că vreți să plecați din Reading și să ajungeți în cel mai frumos oraș din România. Care-i drumul? Vă urcați în mașină și porniți? Nu. Ce aveți de făcut, în primul rând, să analizați ce înseamnă pentru voi ca un oraș să fie frumos. Ce îl face să vi se pară atât de bun? Ca să poți să-l numești cel mai frumos oraș din România. Sau din lume, nu contează. Apoi, după ce știi asta, te uiți la toate orașele din România, ideal, și îl alegi pe cel mai frumos. După te uiți pe Google Maps și apoi pornești la drum. Pentru că altfel o să ajungi într-un oraș oarecare. Nu în cel mai frumos oraș. Bun? Al doilea lucru, foarte, foarte important. Trebuie să aveți un plan concret și să luați acțiune zi de zi. Dacă rămâneți la planul de scop, de idee, de vis, nu o să schimbe absolut nimic în viața voastră. Asta e realitatea. La bază, acțiunea primează. Ok? Și, practic, planul ăsta de acțiune, de ce e foarte important? Pentru că dacă rămâneți doar la ideea de vreau să acționez și nu aveți ceva concret, o să vă treziți dimineața, nu o să știți ce aveți de făcut și o să tindeți să faceți lucrurile mai ușoare. Pentru că de cele mai multe ori am fost crescuți să ne ferim de lucrurile grele. Deși, în esență, din faptul că un lucru e greu, înseamnă că are valoare. Deci, de exemplu, e atât de cool să ai pătrățele. Pentru că e greu de obținut, nu? De asta le vrea toată lumea. Pentru că puțină lume le are, pentru că e greu de obținut. Și plecând de la lucrul ăsta, dacă voi nu aveți un plan concret, o să tindeți să faceți lucrurile ușoare. În loc să învățați despre medicină sau să faceți un voluntariat, o să uitați la videouri pe YouTube despre cum e să fii medic. Nu e ceva care o să vă ducă concret la scopul vostru de a deveni medici, de exemplu. Sau dacă vreți să vă dezvoltați un anumit skill de vânzări, de exemplu. Să deveniți o persoană de vânzări bună. Soluția nu e să stați să vă uitați la filme, la videouri sau chiar pe TikTok la cum să faci vânzări sau cât de cool e să fii un om de vânzări. Soluția e să iei un job, să faci ceva concret care să te pună să iei acțiune. Okay? Bun. După ce ai scopul și planul, al treilea lucru foarte important este să-ți cauți mentori de calitate. De ce e extrem de important să ai mentori de calitate? Păi, unul la mână, altfel o să trebuiască să descoperi planul ăsta pe cont propriu. În momentul în care ai pe cineva care să zică, fă, pasul 1 e ăsta, pasul 2 e ăsta, pasul 3 e ăsta, o să-ți fie de 10 ori mai ușor, dacă nu și mai mult de atât. Deci, în momentul în care ai pe cineva care să te ajute, să te îndrume, să se asigure că nu faci la fel de multe greșeli, o să faceți greșeli, dar un mentor o să vă ajute să faceți mai puține greșeli. Și în momentul în care greșiți, să reparați situația mult mai rapid, în momentul în care ai un astfel de mentor, o să reușești să ajungi mai rapid la succes. Și mentorul nu trebuie să însemne neapărat o persoană pe care o plătești și cu care te vezi o dată pe săptămână într-un col sau te întâlnești undeva cu ea. Okay? Un mentor poate să fie orice persoană din jurul vostru. Puteți vedea un mentor inclusiv în părinții voștri, în prietenii voștri, în oameni din comunitate, ca cei pe care ați văzut astăzi pe scenă, și de la care aveți ceva de învățat. Al patrulea lucru este să nu vă lăsați influențați. Sau mai degrabă, să fiți atenți la modul în care vă lăsați influențați. Pentru că în ziua de astăzi vedeți știri și, așa cum zicea doamna Paula Rosu, dacă nu mă înșel, foarte multe lucruri din social media, de la TV, de la știri și de peste tot, nu mai reprezintă exact realitatea. Nu mai sunt verificate. Deci, aveți grijă în ce informații aveți încredere, în ce oameni aveți încredere și în ce anume, din ce vă spune fiecare om din jurul vostru, aveți încredere. Pentru că fiecare avem aturile noastre. Și în momentul în care
asculți de prietenul tău din clasă despre cum să vorbești cu o fată de care îți place, de exemplu, cel mai probabil nu o să iasă foarte bine. Cel mai bine te duci la o persoană care are experiență în a ști cum gândesc fetele și în a ști cum să abordezi o fată. De exemplu, du-te la mama ta, ok? Dacă ești un băiat și vrei să vorbești cu o fată, du-te la mama ta, pentru că ea o să fie persoana care, cel mai probabil, o să poată să-ți dea sfaturi bune. Și în același rând, nu te lua după o singură persoană. Pentru că în momentul în care primești sfaturi de la o singură persoană, o să ai posibilitatea să faci greșeli enorme. O să poți să te arzi foarte ușor, pentru că nu privești lucrurile din mai multe perspective. Și exact ca în cazul verificării unui articol, ar trebui să verifici din 2 sau 3 surse o informație sau un sfat, să te consulți cu mai multe persoane înainte de a asculta de cineva. Deci, analizați fiecare persoană din viața voastră și stabiliți-vă la ce anume sunt acele persoane bune. Ce ar trebui să luați de la fiecare persoană. Și căutați persoane de la care să puteți lua informațiile de care voi aveți nevoie. Pentru că persoanele alea nu o să vină la voi. Trebuie voi să le căutați. Trebuie să fiți proactivi în procesul ăsta. Trebuie să luați acțiune. Asta e foarte important. Deci, hai să facem o recapitulare la ăștia 4 pași, pentru că ei stau la bază, așa cum am spus, ajunge o persoană de succes și a vă crea mindset-ul ăsta de care aveți nevoie pentru a evolua constant în viața voastră, pentru a deveni o versiune mai bună a voastră constant și rapid. Nu odată la 30 de ani. Okay? Pentru că trăim într-o eră în care totul se mișcă enorm de rapid și trebuie să învățăm să ne adaptăm. Trebuie să învățăm cum să ne mișcăm rapid și să luăm acțiune. Deci, în primul rând, aveți nevoie de un scop foarte clar, scris pe foaie, foarte detaliat, gândit, jumătate de oră sau o oră ar trebui să luați un astfel de exercițiu în care să vă setați care este scopul vostru. După, aveți nevoie de un plan. Și planul ăsta, pe care o să vă faceți inițial, o să se schimbe de foarte multe ori. Asta e realitatea. Pentru că nu aveți cum la început să știți ce aveți de făcut exact. Dar trebuie să începeți. Aveți nevoie de pasul 1 și să știți care ar fi următorii pași. Aveți nevoie să vedeți în fiecare zi ce aveți de făcut. Și să luați acțiune. Și pasul 3 era să vă căutați mentori de calitate, iar pasul 4 să nu vă lăsați influențați, sau mai degrabă să aveți grijă la cum vă lăsați influențați și de către cine. Acum, sper că are sens de ce mindset-ul duce la modul în care vă trăiți viața, modul în care luați acțiune și modul în care ajungeți în final să aveți rezultate. Vreau să vă mai dau câteva sfaturi concrete, pentru că am văzut sute de experiențe a unor persoane care încearcă să facă ceva în viața lor, să treacă la următorul nivel. Și există niște lucruri foarte simple, dar care pur și simplu sunt atât de rădăcinate în mintea noastră, în modul în care gândim, în mindset-ul nostru, ca și colectiv mă refer, încât pur și simplu nu le observăm, că sunt acolo, că sunt greșite, că ar trebui să le schimbăm. Chiar dacă nu știți care e răspunsul, căutați să-l aflați. Puneți-vă întrebări, analizați-vă gândurile și ajungeți să găsiți răspunsuri. Unul la mână. Foarte multe persoane își pun bariere simple. Își spun, așa sunt eu. Cum să fac? Așa sunt eu de mic. Sunt o persoană stresată. Am auzit fraza asta de sute de ori. Lucrez cu oameni care fac reconversie profesională spre programare, persoane care vin din tot felul de domenii. Și în momentul în care ajung să trebuiască să dea interviuri de angajare, își spun, mare majoritate, că sunt stresați. Și spun asta verbal. Ce creează treaba asta? Creează insecuritate. Întărește faptul că ei sunt persoane stresate, că ei se simt stresați. În loc să caute soluții, să-și spună cum fac să trec de partea asta, cum fac să-mi controlez emoțiile, pentru că, evident, și eu în momentul de față am emoții, dar încerc să le controlez, nu mă plâng că am emoții. În momentul ăsta, în momentul acela când privești lucrurile dintr-o perspectivă bună și nu te plângi că ești o persoană stresată, ci cauți să te schimbi, o să reușești să faci asta. Dacă lucrezi constant la un lucru și nu te-ai bătut niciodată, matematic vorbind, o să reușești. Șansele tale tind spre 100%. Deci, modul în care gândești o să decide rezultatul. Dacă te dai la un moment dat bătut,
șansele tale se duc spre 0% de reușită. Dacă nu ți l-ai bătut niciodată, tinzi spre 100%. Și ține de tine să alegi. Apoi, un al doilea lucru este, și am atins deja subiectul ăsta, social media. Și tot ce înseamnă comunicare, informații din care, sau surse de informații pe care le folosim cu toții astăzi. Și aici mă refer la Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, YouTube, Netflix, toate lucrurile astea. Ok? Modalități prin care cu toții ne petrecem timpul. Și realitatea e că trebuie să analizați puțin cât de mult timp chiar petreceți pe rețelele astea de socializare sau pe modalitățile astea prin care vă luați informații sau obțineți divertisment. Chiar aveți nevoie de atât de mult divertisment? Chiar aveți nevoie să știți ce face nu știu ce amic, pentru că, să fim serioși, nu ne putem numi prieteni atâta timp cât știm care e numele nostru și atât? Sau poate nici prea nu știm. Nu te interesează ce face amicul tău din nu știu ce clasă, din același liceu sau dintr-un alt liceu. Chiar te ajută să știi în fiecare zi, să vezi un story pe Instagram, ce face, ce-o mâncat de dimineață, ce cafea au băut? Chiar te ajută cu ceva treaba asta? Cel mai probabil răspunsul e nu. Și dacă o să analizați persoanele pe care le urmăriți pe Instagram sau persoanele la care ajungeți să vedeți postările pe Facebook sau la care vă uitați la video pe YouTube, o să ajungeți la concluzia că de fapt nu vă ajută absolut nimic. Și ar trebui să reduceți puțin din timpul ăsta, dar cum ajungeți să faceți asta? Pentru că sunteți obișnuiți să o consumați. Trebuie să analizați mindset-ul vostru și să vă schimbați. Pentru că altfel, în momentele în care nu o să aveți ce face, în momentele în care o să vă plictisiți, în momentele în care o să vă simțiți puțin prost, pentru că s-a întâmplat ceva în ziua respectivă, nu totul merge perfect în fiecare zi. O să mergeți în locul în care vă simțiți confortabili, în locul în care aveți puțin divertisment, nu? Ajungeți înapoi pe TikTok, ajungeți înapoi pe YouTube. Și aveți nevoie să vă controlați toate sursele astea din care vă luați informații și cât timp investiți în ele. Asta o să vă acorde ore întregi în fiecare zi în care puteți să faceți altceva. Puteți să lucrați la voi, la ceva concret, puteți să luați acțiune, puteți să stați să reflectați la gândurile voastre. Autoanaliza e unul dintre lucrurile care m-a dus pe mine personal în punctul în care sunt acum. În momentul ăsta pot spune că stau la nivel de săptămână undeva, poate chiar și la 10 ore în care pur și simplu stau și mă gândesc. La modul în care gândesc, la modul în care iau decizii, la modul în care reacționez sau am reacționat, pentru că uitându-te retrospectiv poți învăța astfel încât în viitor să acționezi și să reacționezi mai bine. Și autoanaliza asta e extrem de importantă. Fără ea, nu ai cum să evoluezi la fel de rapid. Ok? Și cel mai important, combinați toate lucrurile astea pe care vi le-am spus astăzi, astfel încât să ajungeți să aveți un progres rapid în toate arile vieții voastre. Am un singur lucru pe care vreau să-l rețineți astăzi. Pentru că au fost destul de multe informații. Dar motivul pentru care vi le-am spus e pentru că vreau să știți că le-ați auzit. Odată ce le-ați auzit, nu puteți spune că nu ați știut. Și în momentul în care o să vă dați seama, dacă nu luați acțiune de astăzi, nu de mâine, nu de luni, de astăzi, o să vă dați seama că am auzit la Cosmin pe scenă că a spus treaba asta la un moment dat. Și o să vă simțiți prost pentru că nu ați acționat. Și în momentul ăla o să fie mult mai ușor să acționați. Pentru că o să simțiți ceva raportat la ideea respectivă de a acționa. Deci, faceți ăștia 4 pași. Sper că vi-ați notat. O să vi spun din nou. 1 la mână, să vă setați scopuri foarte clare. 2 la mână, să vă faceți un plan concret și să acționați. 3 la mână, căutați mentori de calitate, oameni de la care să învățați. Și 4, aveți grijă cum vă lăsați influențați. Și dacă e să rămâneți cu un singur lucru, vreau să rămâneți cu ideea că puteți face orice, ține doar de voi să găsiți modalitatea prin care să o faceți. Mulțumesc! Îți mulțumim, Cosmin, pentru discursul deosebit. Ne-a făcut plăcere să te ascultăm din nou la Reghi. În continuare, avem o curiozitate din partea publicului. Te-ai gândit vreodată că la vârsta de 20 de ani vei reuși să faci atât de multe realizări?
Aveam un vis când eram mai mic. Până acum aproximativ 3 ani, când m-am mutat în Cluj, nu aveam scopuri concrete. Greșeală, nu? Pentru că nu auzisem la nimeni că ar trebui să fac asta. Sau nu mi-a spus nimeni suficient de răspicat să-i te arăt scopuri, fă-ți un plan, e acțiune de zi de zi. Acum v-am spus-o, nu mai aveți scuze. Dar până să ajung în Cluj și până când să am primul meu mentor, șeful meu actual, care m-a învățat ce înseamnă mindset. La el am auzit prima dată cuvântul ăsta, sau cel puțin el mi-a spus, fii atent la cuvântul ăsta, învață, descoperă și evoluează. Până când să ajung acolo, nu aveam un scop concret și din cauza asta nu știam ce aș vrea să ating, nu știam cum aș vrea să arate viața mea. Știam doar că vreau să fiu o persoană de succes. Asta știam. Nu știam cum să ajung acolo, nu știam ce am nevoie, nu știam ce ar trebui să fac. Asta a fost un dezavantaj. Dar acum, dacă mă uit în viitor, 1 an, 5 ani, 10 ani, 30 de ani, totul arată mult mai clar. Și de acum, sau pe viitor, să pot spune, da, mă așteptam să ajung acolo, sau ceva asemănător, însă nu pot spune că în trecut mă așteptam la asta. Nu știam cum arăta viața de succes, nu știam ce presupune și, mă rog, nu ca și cum aș avea o viață de succes, nu aș spune chestia asta, dar nu știam ce ar presupune să fiu la următorul nivel, practic. Mulțumim încă o dată. Următorul speaker este